Am găsit, dragi prieteni, azi vopsesc ouă curcubeu, metodă rapidă și simplă de a vopsi ouă de Paște. Să începem! Evident, întâi am spălat ouăle în apă cu puțin săpun lichid, după care le-am clătit și le-am fiert în apă cu sare până la 7-8 minute pentru niște ouă tari, dar nu răsfierte. Pentru exemplificarea metodei curcubeu am folosit 2 ouă albe. Acestea sunt ouăle de casă a cărei coajă a supraviețuit metodei de albire pe care am experimentat-o într-un video anterior. Vă las linkul experimentului la descriere și 2 ouă maronii închise la culoare. Am pregătit 4 boluri în care am pus vopselele, fiecare în bolul ei. În mod normal, vopselele mele cer încă 700 de ml de lichid fierbinte. Eu voi pune doar câte o linguriță de oțet și câte o ceașcă de apă fierbinte per bol. Am mai pregătit lângă fiecare bol și niște șervețele împăturite, unul pentru fiecare bol. În loc de șervete puteți folosi pensule mai mici, dischete de demachiaj, bucățele de vată și chiar bețigașe pentru urechi. Iau primul ou și îl învelesc peste tot cu un șervețel alb cât mai hermetic. Aplic fiecare culoare în 2-3 locuri. Încerc să țin culorile separate. Șervețelul oricum mai propagă vopseaua și în afara zonei aplicate, intersectându-se uneori cu culoarea învecinată. Când învecinăm culorile, e bine să ținem cont și de combinațiile ce ies din alăturarea a diverse culori. Astfel, culorile primare sunt albastru, roșu și galben. Dacă alăturăm culorile albastru și galben, intersecția între acestea va da culoarea verde. Roșu cu galben ne duc către portocaliu, iar albastru cu roșu la violet. Toate aceste nuanțe se evidențiază frumos pe un ou alb. În schimb, pe cel maroniu, nuanțele vor fi mai estompate. Din experiență am constatat că pe ouăle maronii e mai bine să pun mai puține pete de culoare și mai bine definite. Ceva în genul ăsta au fost, de exemplu, ouăle mele de Paște din 2016 și 2020. Putem vopsi prin această metodă toate ouăle sau putem alterna cu metoda clasică. Adică după ce am vopsit prin metoda curcubeu un număr de ouă, câte vrem noi, în restul de vopsea mai adăugăm lichid fierbinte, vedem necesarul pe punga vopselelor, eventual adăugăm mai puțin decât prevede acolo, întrucât o parte din vopsea deja am folosit-o și continuăm vopsirea în stil clasic, scufundând ouăle în vopsea pentru circa 5-10 minute în funcție de ce nuanță vrem să obținem. La final, presăm ușor șervețelele vopsite pe ouă, ajutând culoarea să adere cât mai bine și le punem într-un grătar de ouă pentru circa 8 ore. Odată timpul trecut, nu ne mai rămâne decât să îndepărtăm șervețelele și să ungem fiecare ou cu o bucățică de slănină care va da gojii un luciu deosebit. Ei, și acum vedem cel mai bine deosebirea de aspect atunci când folosim la bază ou albe sau ou maronii. Dar eu una cred că ambele variante sunt frumoase. Chiar dacă nu avem ouă albe, efecte mai nuanțate de culori putem obține și pe ouă maronii de nuanță ceva mai deschisă. Mă bucur că v-ați alăturat astăzi nouă în bucătărie. Vă aștept în comentarii să-mi povestiți care e metoda voastră preferată de a vopsi ouă de Paște. Pentru inspirație, vă invit să dați o raită și prin playlistul de rețete de Paște. Îl vedeți acum pe ecran. Mult spor în pregătirile pentru sărbătoarea pascală și o zi rodnică și minunată vă doresc în continuare. Bye bye!